Hai! Hai, mai două! Uite-te aici! 3, 2, 1 și... Nu contează, ia să vedem cine ce-o dă. 2, hai! 17. Horațiu, bravo! Alina! Aplaudați-o pe Alina! Alina, tu n-ai dat deloc, dă de 3 ori, fără să ne uităm. Hai, nici nu ne uităm. Mai dă. Asta dă încredere lui Horațiu. Este așa. Și mai două dată. Hai să vedem. Să-și facă și ea mâna, i-a luat deloc. Sunteți joi! Hai, vină de aici! Alina! Alina! 2, 1 și... 1! Stai fută, drag! Cum realitatea se repetă știrile din oră în oră, mi l-a venit să repete din 10 în 10 minute pe ea. Fute-i Dumnezeu! Zici că sunteți la XXX Factor Vocea României, băga mea și pula. Băi, ori îi fute Dumnezeu pe tăți țigani, ori vă frec eu pe băi, pe tăt, în cur, pe băi, genunchi, vă strâng în anus. Să mă arătare! Băi, voi ați bucat tălțe. Tăți. E m-ar auzi chilul mascoate din pe scenă, sigur. Ia-mă de aici, că n-am cu cine. Mă iubește? Băi, cred că urmează cât de curând asta așa în avantpremieră, pe suma să vă zicem că urmează o piesă Truda cu Paraziții. Știi și că el iubește tăți țiganii, umbla două mai ales el. De mine nu mai zic nimic, că mă dau din pulă. Nu-s rasist, dar îl fută Hristos. Da? Da? Ați auzit pe cablu. Dar și jumătate din români care-s degeaba. Dinamo suge pula! Da! Normal! Leo face legea! Normal! Leo face legea! Sui pe scenă! Să zice și de CFR! Și ea fac la fel! Dar bagă cablu în el! Bagă cablu! Bagă cablu! Noi, bun! No, așa e, mă. Ei, oameni pregătiți, mă. Bă, dar cum? Hai să dăm pe piză cu violul, că după aia mea să ne bătăm. Hai, mă! O să mă pe Havu, are un CD cu diplome, cea mai multă sau rană. Salută pe Davi! Pizele nu se pupă, că pizza rană din față. Suge o ceapă! Deci fractură, ascată de jos. 1, 2, 3 și... 1, 2, 3 și... Bine, nu m-am jurat că mă supăr și mă duc să mă băt. Nu. Și eu vă iubesc. Dar ce, dacă ne-am introdus aici, supraviețuiesc între țărani și țigani, gos și mizerii, supraviețuiesc într-o fosă septică de iluzii. Hai să ne tocăm aici, mă, ce? N-am venit la ei.
stai așa, noi nu vrem să plecăm, ne-am dus să bem, deci ați greșit chestia asta. Arătăm ca și cum am plecat așa repede. Bine, dragilor, mulțumim ca să care sunteți importanți, sunteți care sunteți aici, restul chiar nu contează. Așa, mersi mult, ne vedem undeva în vară, cred că, dacă putem, dacă nu tot așa, în iarnă, când avem și noi vreme. Mai cântăm una pentru voi și vă pupăm în pulă, vă iubim, mă, mâncam aș pula la tăți. Și mai revenim când putem să-ți ure ploaia holdere, să-ți vindec maricele, să nu-ți mai moare urile. Să-i scap de toate grijile! Watch the